Și ca să vă arăt cum stă treaba și să nu vă mint, o să dăm OK și o să vă arăt uleiul folosit, care este un ulei original. Ia uitați aici, ulei original, da? Are codul frumos, 5W30, norma 504-507. Deci, asta este ulei original. Recomandat de mecanic, da? Ia uitați, dacă știți cumva că ăsta e contrafăcut după o anumită chestie, nu știu, undeva scris pe undeva, să îmi ziceți. Da, chiar sunt curios. Deci ulei original 5W30. Și băiatul, uitați cât a pus. Ia uitați până unde e marcajul jos de tot, da? Practic sub 100 de mililitri, aproape 50 de mililitri. Deci am băgat undeva la aproape un litru de ulei, tot 5,30, că de asta am avut. Bun. Să pornim cotețul. Așa. Scoate din priză. Aștia sunt kilometri, da? 202, 203 km. 203.000, pardon. Pornește mașina frumos, nu știu ce stă. Cum trebuie pe aici la relanti, să zicem, da? E, haideți să vedem acum ce se întâmplă când scot bușonul de ulei. Ia uitați cum faci. Ia uitați ce frumos scoate. Și chiar scoate. Deci asta chiar scoate. Plin de ulei. Plin de ulei aici. Deși nu trebuia de la ulei evaporat și ars. Și se vede și pe asta că are ulei. Nu ar trebui să aibă. Nu ar trebui să aibă. Asta nu, nu e mâncat. Antigelul a rămas aici. M-am uitat, nu pare să aibă ulei în el. Deci nu e de la chiulasă. Deci e cu totul complet pe altceva. Îl arde, da? Și mai mult ca sigur, dând pe la culbutori, pe la bușon pe aici, mai mult ca sigur, segmenții s-au dus. Ori n-au fost bine puși, ori din cauza uleiului s-au blocat, în fine. Și după aia au dat din segment în sus și a dat pe la supape, mai exact pe la simeringuri, pe la supape și pe lângă supape, exact pe acolo, pe când se deschide o supapă. Și practic din supape se duce frumos aici în capacul de la culbutor și iese pe aici, că n-are pe unde să iese. Mă rog, transpirații pe aici, ci că teoretic normal, deși ăsta a fost desfăcut segmentat, nu prea cred că e normal. Mă rog, ăștia sunt mecanicii din ziua de astăzi, n-ai ce să faci. Nu ai ce să faci, din păcate. Asta este realitatea. Așa că luați-vă, fraților, mașina nemțească Audi, în special 1.6 benzină, că e bună. Deci 1.6, din ce am înțeles, e cel mai bun motor, că e cel mai simplu la clasicul. Restul sunt cam complicate. 1.8 are 5 supape pe piston. 1.2 ăla de 2000 mi se pare că are 4, ceea ce ar fi mai ok și e mai simplu că nu are turbo compresor, deci da. Mă rog, n-are turbo. Deci dacă știți voi că ăsta cumva e contrafăcut, teoretic eu știam că trebuia să aibă un orice ulei, din ce știu eu, ar trebui să aibă un sticker pe aici de se desface și unde poți să te uiți la el. Nu, teoretic, sau să-l identifici după un anumit cod. Că orice prost poate să lipească aici codul ăsta, să zică că e original, ce e vrăjeală. Ca idee. Ar trebui să aibă ceva. După care să te uiți, nu știu. Poate în capac aici ceva, vreo șmecherie, un cod, nu știu.
Ia ulei original, tată. Și am șpel de ulei original. Cu cine morții mă, l-a inventat. Ulei de tot căcatul. Asta e realitatea cruntă, din păcate, la noi în România. Noi suntem e mai fraieri cu produse tot grahatul. V-am salutat.